Salut! Bine v-am regăsit! Astăzi vom discuta despre iertare. În viața noastră întâlnim deseori situații în care suntem răniți sau dezamăgiți de acțiunile altora. Iertarea este un act puternic care ne permite să depășim aceste momente și să ne eliberăm de povara resentimentelor. Dar cum putem să facem acest pas dificil către iertare? Primul pas către iertare este să ne recunoaștem și să acceptăm emoțiile noastre. Este important să fim sinceri cu noi înșine și să permitem sentimentelor de durere, furie sau tristețe să existe. Suprimarea acestor emoții poate împiedica procesul de vindecare. Este important să recunoaștem și să acceptăm că suntem răniți sau supărați. Prin recunoaștere și acceptare a emoțiilor noastre, putem începe procesul de vindecare. Pasul 2 ar putea să fie încercarea de a înțelege perspectiva și motivațiile celuilalt. Aceasta este o cale de deschidere către iertare. Gândiți-vă la circumstanțele și experiențele care ar fi putut contribui la acțiunile lor. Înțelegerea că nimeni nu este perfect și că fiecare are propriile sale lupte poate facilita procesul de iertare. Încercarea de a înțelege motivațiile și perspectivele celuilalt ne poate ajuta să vedem situația dintr-o altă perspectivă. De exemplu, dacă cineva ne-a rănit, putem să ne imaginăm cum am fi reacționat noi în acea situație sau care ar fi fost circumstanțele care au condus la acțiunile lor. În plus, este important să recunoaștem că iertarea nu înseamnă să justificăm sau să tolerăm comportamente negative. Iertarea este despre eliberarea noastră din lanțurile resentimentelor și despre alegerea de a ne concentra pe propria noastră pace interioară. Înainte de a lua decizia de a ierta, reflectați asupra beneficiilor acestei alegeri. Iertarea poate duce spre pace interioară, eliberarea emoțională și chiar îmbunătățirea relațiilor interpersonale. Luați în considerare modul în care resentimentele vă pot afecta viața și sănătatea și cum iertarea vă poate ajuta să mergeți mai departe. În final, fiecare pas către iertare este unul personal și necesită timp și efort. Cu răbdare și determinare puteți descoperi puterea de a elibera trecutul și de a merge înainte cu inima deschisă către o viață mai plină de pace și înțelegere.